Bună, sunt Roxy Cinela și azi avem curcubeu pe cerogurii. Sos cremos, ouă poșate și combinăm. Așa, un pic. Câțiva stropșori. Un pic de verdeață. Și am făcut un mic dejun delicios pentru termitele pofticioase. Dacă vreți să vedeți rețeta, urmăriți-mă până la capăt. Pentru rețetă avem nevoie de 3 gălbenușuri, 150 de unt și puțină zeamă de lămâie. Este simplu de făcut, rapid și merge numai bine pe ce urmează să fac. Să ne apucăm de treabă. Pentru început, cele 3 dăm la o parte ce nu ne trebuie. Cele 3 gălbenușuri amestecăm un pic cu puțină sare. Amestecăm și cu o lingură de sos de suc de lămâie peste gălbenușuri. Am spus că punem zeama de lămâie, o lingură, între timp am pus pe foc o oală cu apă și ne vom muta cu amestecul acesta de gălbenuș și zeamă de lămâie pe foc, pe oala la bemarin sau băimărie, cum îi zic eu, că de-aia mă bâlbâiam, că încercam să zic corect. Deci ne mutăm acum la aragaz. Deci avem apa care fierbe, dau focul totuși mai mic și începem să amestecăm. Între timp eu am topit și untul, trebuie să fie fierbinte. Noi ținem așa ușoarele, după care începem să turnăm untul în fir subțire. Și că trebuie să mai țină cineva și de căpăcel. Îmi dau focul mai mic. La căpăcelau și la castron. Chiar îl sting. Am turnat untul, mai amestecăm un pic și sosul este gata. Este un sos olandez care merge pe ouă poșate, o friptură mai delicată, sparanghel. Să gustăm și un pic, să vedem dacă îi mai trebuie sare sau ceva. În el merge pus și un pic de muștar. Un pic de sare.
Bun rău de tot. Punem un pic de sare. Îmi sting și focul. Un pic de piper. Și de ce nu? Parcă i-aș pune și un pic de muștar. Am dat-o la o parte de pe foc. Am zis că pun un pic de muștar. Dacă mă urmăriți, știți că acum câteva zile am făcut muștar de casă, care este extrem. Punem foarte puțin. Și sosul e gata. Ouăle mele poșate cu sos olandez sunt gata. Este o rețetă ușoară, excelentă. Dați pe toată lumea pe spate, deci dacă vreți să vedeți pe cineva cu roțile în sus, vă recomand să-l încercați. Dacă vă iese să aveți poftă, să vă bucurați de micul dejun împreună cu familia. Dacă nu vă iese sosul, mai încercați. Chiar merită. Și să și gustăm. Deliciu. Deliciu. Deci vă recomand din tot sufletul. Încercați rețeta. E nemaipomenită. Mulțumesc că ați stat cu mine în bucătărie și astăzi și vă aștept la o nouă rețetă delicioasă. Vă pup!